Bună, prieteni, ăsta Dina și astăzi știu că n-am mai făcut de mult video așa, dar o să-l fac astăzi. O să fac colecția mea de slime-uri. Am un slime cumpărat și 3 făcut de mine și în plus de asta o să sparg și un minge antistres. Deci haideți să începem. Primul slime este cel cumpărat. Este galben, are o culoare foarte frumoasă. Este foarte mare. Și se întinde, și se întinde. M-am emoționat. Și se aude foarte încet. Dar să trecem la următoarele. Următorul este acesta. Bine, la cutie de galbene, vedem că n-am avut unde să-l pun. Wow, se dă foarte bine, se întinde foarte mult. Și te auzit, nu se aude chiar deloc. Este acesta, este făcut de mine, l-am făcut ieri. Și acesta se întinde foarte mare și este foarte mare. Deci, nu știu, cam acesta se întinde cel mai mult dintre cele care o să vă arăt. Care le-am. Adică bine, am la mult, dar acum care le-am la mine. Și acum, ultimul. Deci, dacă este tot făcut de mine, dacă vă zic cu ce l-am făcut, cred că nu vă vine să credeți. Uite, dar este foarte bun și nu. Și se întinde, adică se aude, dar nu prea îmi place cum se aude. Pe acesta l-am făcut din acetonă, culoare să-i dau, am băgat fond de tenă, ulei și pată de dinți și s-am amestecat și era, nu. Și apoi l-am băgat la frigider, cred, timp de un sfert de oră, 15 minute. Și era gelatinos. Și începând să mă joc cu el, s-a făcut foarte bun. Și acum o să sparg mingea antistres. Aici așa unde se scoate este un dinozaur și așa arată un roz. Dar dacă fac așa este mov. Deci haideți să o scoatem din acest dinozaur. Am scos-o, ia uitați. Și acum o să tăiem cu farca. Deci să tăiem cu farca îmi place foarte mult, ia uitați. Dar eu vreau mai mult să fie slime. Deci, haideți să o rupem. Mai întâi tăiem masa aceasta neagră. Gata, am desfăcut-o, mă. Deci este foarte moale, uitați. Am desfăcut. Deci, uitați, vedeți că este roșu, acum este mov. Deci are o culoare foarte frumoasă. Uitați, cum se vede de frumos. Deci, haideți acum să o rupem, să o desfăcem. M-a dus 2 scobitori să o înțepăm. Acesta este slime dintre acesta galben. Deci haideți să o înțepăm. Deci hai să înțepăm pești. Serios. Deci nu vreau să dai cu foarfeca pentru că nu vreau, nu știu ce. Deci nu știu, am făcut serios. Haideți să rupem cu foarfeca mai bine. Pentru că așa stăm
o grămadă și tot nu facem nimic. Wow, ce culoare frumoasă are! Și ce gelatinos! Cum vroiam eu. Wow, este foarte bun. Ia uite. Wow, și cred că este fosforescent. Este foarte mare. Să vedem dacă se aude. Da, se aude cât de cât. Îmi place foarte mult. Cam acesta a fost videoul meu pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe și un comentariu. Și da, ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!